Chiftele marocane cu sos. Astea sunt pentru cei care iubesc condimentele arăbești. Sunt 3 ingrediente esențiale în această rețetă, de la ele ar trebui să pleci. Restul sunt și ele importante, dar vin oarecum din plan secundar. În primul rând ai nevoie de carne de miel, oaie sau berbecuț, ceva din zona asta. Se poate și cu carne de vită, chiar am făcut de mai multe ori, dar în mod normal prima variantă e cea corectă. La final ai nevoie de coriandru proaspăt, ăsta schimbă tot gustul. Știu că e multă lume care urăște coriandrul. Știu că există și o explicație dovedită științific, înțeleg asta, dar tot coriandrul e cel care va face diferența. Și în fine, condimentul magic, Ras El Hanout, e deja prin supermarketuri, ar trebui să-l găsești destul de ușor. Mai departe se face în felul următor. Pune carne la tocat, apoi adaugă toate condimentele pentru chiftele, le ai pe toate trecute în descriere, inclusiv gramajele. Amestecă bine și lasă pentru o oră la rece. Formează apoi chiftelele în formă de bilă, 35-40 de grame ar trebui să aibă fiecare, o să-ți iasă în final cam 15-20 de bucăți. Pune-le la cuptor pentru 25-30 de minute cel mult. Când sunt gata, pui la încins untul și uleiul într-o tigaie, călește ceapa vreo 80 minute, pune roșiile, amestecă bine, pune și supa de pui, bagă acum și condimentele, mai dai cu niște sare, lasă la fiert la foc domol vreo 5 minute, iar acum adaugă în sosul ăsta toate chiftelele. Același foc domol mai departe încă vreun sfert de oră cel mult, iar cu vreo 2 minute înainte să stingi focul adaugă și coriandrul proaspăt. Poți folosi alături niște orez, poate chiar și un piure sau nimic. Îți recomand o lipie, în cazul ăsta sunt bestiale.